La fiecare final de an, mai multe drumuri din județ erau închise circulației rutiere din cauza zăpezii și a poleiului, mai exact în perioada 15 noiembrie-31 martie. Din acest an, însă, consilierii județeni au decis să modifice puțin regulile. Astfel, dacă vremea va fi una favorabilă în perioada următoare, reprezentanții Consiliului Județean Hunedoara au decis ca drumurile să rămână deschise, fără ca șoferii să fie amendați de către polițiști. În ședința ordinară a Consiliului Județean Hunedoara a fost aprobat proiectul privind închiderea unor drumuri din județ, precum cele spre Parâng, Câmpului, Neag, Boșorod, Cârnești, Cerbăl și multe altele. Însă, de data aceasta, au venit cu o propunere. Mai precis, aceste tronsoane de drumuri să fie închise numai atunci când va ninge, ori va fi polei, fără ca șoferii să fie amendați că circulă pe aceste șosele, având în vedere că în perioada 15 noiembrie-31 martie acestea nu sunt deschise circulației rutiere. Pentru cele 27 de tronsoane de drumuri care vor fi închise, există și rute ocolitoare pentru ca oamenii să poată ajunge fie acasă, în siguranță, fie în frumoasele zone turistice din județ.